Bună ziua sau bună seara la toată lumea. O să fac video, de data asta mi-am pus un timer de 10 minute și după cum vedeți fundalul a revenit. Deci pot să zic, în sfârșit, luptătorul de șah a revenit pe YouTube cu videouri ca lumea. Și pentru asta trebuie și un sunet de efect. Asta, foarte bun. Perfect, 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 frumos, frumos. Să consum doar un minut jumate din videoclip, doar așa cu sunete mimuri și ia să vedem. Uite ăsta. Wow, videoclipurile mele sunt șmechere, nu? Dacă sunt atât de șmechere, puteți să apăsați butonul de subscribe mai jos, dacă sunteți noi pe canal. Dacă sunteți vechi pe canal, dați share. Da, chiar așa zic la începutul videoclipului și poate mai zic. Dar, na, dacă nu știți ce fac eu și cu ce mă ocup, ar trebui să vă dați seama. Eu fac videoclipuri de șah, pentru că am numele Mr. Fighter Chess. Am o serie numită Seria Departe de Pierdute, pe care aș vrea să o termin. Și da. Bun, mai departe, am și link în descriere cu provocarea de 6 săptămâni și mai am niște... Așa. Ăștia sunteți voi care vedeți și aplaudați. Vedeți și aplaudați. Gata, gata, bun, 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 bun. Și ia să vedem, mai avem unul? Așa. Bun, am dat rewind și reîncepem producția. Și începem, o să scot fundalul. O să-mi da, deși descarc, o să-mi downloadez efectele astea sonore și o să pot să le editez direct în videoclip. Deci, direct când merge videoclipul, o să puteți să le auziți. Deci o să fiu și mai enervant de atâta. Bun, nu asta, partidele pierdute. Așa, mai am 8 minute din timer. Partida cu Mihai Cristian la Superliga România, la Snagov, runda a treia pe care am pierdut-o și mi-am dezamăgit echipa de la Urziceni. Eu cu piesele albe, cu el 1917, joc cu băiatul Mihai Cristian, 1890, cam de vârsta mea sau mai tânăr cu vreo 2-3 ani și m-a bătut rău. Bun, ce mai trebuie să mai zic? Nu mai trebuie să mai zic nimic. Hai să-i dăm bătaie. Deja am făcut intro. Bun, E4, C6, D4, D5. Mi-a jucat un Caro-Can, după cum bine știți, și pentru începători care nu știți ce e la Caro-Can, eu mi-am pus pionii ideal și el a contraatacat și mă forțează să iau decizii și am jucat calci 3, ceea ce nu mai joc în ziua de azi. Ai multe variante, poți să împingi pionul ca să scapi de atac, poți să ți le aperi cum l-am apărat eu sau poți să ți le aperi aici, poți să mai joci, poți să bați și după aia să scoți piesele, da, aici sau aici sau aici. Nu prea îmi pasă ce face adversarul. Ce alte opțiuni mai ai? Nu știu. Mai ai una foarte trendy la modă, într-un fel, F3, dar mie mi se pare un nonsens mutarea asta, poate pentru că nu o cunosc foarte bine. În fine, hai să prezint partida, mai am 6 minute 40, deci hai să mă mișc repede. Dacă nu pot să prezint o partidă de 10 minute, înseamnă că sunt varză. Și bun, deci mi-a luat pionul, am luat cu calul, a adus calul aici, de ce? Să-l scoată și să pregătească un schimb, să pună calul pe F6 și să pregătească să schimbe caie și când îl pune aici să poată să bată cu calul direct. Bun, asta e varianta lui Karpov, apropo, se numește. Am scos și un cal, vine cu calul la schimb și eu refuz schimbul, cum sunt eu, foarte energic și foarte agresiv și foarte ambițios și țin piesele pe tablă. Hai să vedem că și el a fost destul de puternic. Bun, am scos nebunul, a scos și el nebunul, am făcut rocada și a scos dama. A făcut o baterie simplă, ține presiunea aici. Să ne aducem aminte că Superliga este liga numărul 1 de șah în România. Deci, mie mi se pare incredibil că jucam împotriva unui jucător de 1890. Dar a venit foarte bine pregătit sau a jucat foarte bine în partida asta. Oricum eu am jucat foarte prost. Am pus tura pe o coloană deschisă și face rocada. Mutările astea sunt foarte simple, naturale. Și am jucat B3. Am zis să-mi dezvolt, uite, am scris și comentariul aici. Am zis să-mi dezvolt toate piesele, nebun C1 la B2, etc. Dar foarte important e structura de pion în centru, pionul de 4 și pionul de 4 ăsta și câmpul E5 și C5, dar mai puțin relevant. Dacă pionul de 4 dispare, de exemplu dacă împinge ăsta și bate, așa vă imaginați că ăștia dispar,
și el apucă câmpul de negru. Dacă uitați ce bine am anotat și am comentat partea. Dacă pionul de 4 dispare, se pierde mult din controlul asupra centrului. Câmpurile C5 și E5 sunt vitale pentru negru. Așa că cu C3, adică asta, cu C3 apăr de 4 și pot să-l înlocuiesc mereu, dar cu nebun B2 îmi închid nebunul. Sau, adică aici, îmi închid nebunul de pion. Ideea e când capturez, îmi deschid nebunul, dar dau controlul. Dau controlul și las să deschidă poziția. Practic asta era raționamentul meu. Așa, deci e o problemă. Nebun B2 fără C3, C4. Da, deci practic eu, ca să pot să dau nebun B2 în condiții bune, ar fi trebuit să fie ceva de genul ăsta, asta și asta. Să fie pionul pe C4. Ceea ce am impresia că se continuă așa partida. Oricum, în fine, așa, am vorbit prea mult și prost. Și așa am jucat în partidă, dar e shaky pentru că da, am zis că e shaky, așa o să fie partidă, că după C6, C5 și C la D4, piesele lui vin la viață, calul din D7, nebunul din B7, deci practic scuzați. Adică calul ăla care stă acolo, nebunul ăsta, turele, toate piesele ei se deschid, toate piesele vin la viață. Sigur că aici pot să bat aici, dar în fine, nu contează. Turnurile se plasează bine. Strategia cea mai bună structură asta de Carucan e să-mi țin un pion pe D4, poate să-l schimbe. C6, C5 la D4, C3 la D4. Adică așa, așa și când bate, nu știu, scot nebunul aici, bat cu pionul și nu mai are câmpurile astea două, cam asta trăglădesc eu aici, vorbesc. Să-mi pun un cal pe E5, mai ziceam, și să pregătesc atacul pe flancul regelui. Corect, tot ce am zis este corect. Cal G5, cal E5, cal E5, nebun G5, și cal G3 la E4. Cam asta am scris eu aici. Poate F2, F4 în unele variante. Prin urmare, B2, B3 e o inacuratețe. Ce frumos am scris. Și pentru asta o să zic repede că e mai mult decât jumătatea videoclipului, e finalul videoclipului. Dacă îți place videoclipul, îți place canalul, subscribe, smash butonul de subscribe. Dacă ai dat deja subscribe, dă share, distribuie, vorbește cu prietenii, cu familia, pe toată lumea pe canal. Bun. Și dacă vrei antrenamente de șac, vezi un link din descriere sau contactează-mă și o să vorbim mai multe chestii. Am mai dat și, de fapt, niște mutări înlocuitoare. De exemplu, dama E2 cu ideea cale 5, nu știu ce, cale 4, hai că trebuie să fac videoclipul, cale 4 să schimb caii, oarecum admițând că nu trebuia să mă duc cu calul în dreapta aici și, nu știu, vin cu tura. O idee de reținut pe viitor, foarte interesant, plus 1 aici pentru alb și am mai arătat sigur că C3 și astea. În fine, hai să vedem partida B3, B6, mă copiază în oglindă, o continuare a planului greșit, C4, ce am zis mai devreme. Trebuia să joc cale 5. Cale 5, fructific nebunul ăsta, dacă îmi bate vreodată, bat. Pionul e protejat și de nebun și de tură, nu poate să ia, sigur că da. Dacă pleacă din cal, măcar am deschis nebunul, măcar am un pion bun, mi-am îmbunătățit poziția, poate joc dama aici, asta. Și după aia ameninț asta, de exemplu la C5, cal H5. Foarte frumos, foarte instructiv, ameninț mat și când îmi iei calul, mat aici. Că am nebunul puternic. Deci v-am arătat o șmecherie, hai că mai am un minut din cronometru, C4, C5 egalează, acum arată slavă, probabil trebuia să mă pun cu piesele altfel, scot dama, tura vine, foarte natural joacă, am venit și eu cu tura, ca să egalez trebuia să bat, dar în fine nu contează, am venit cu tura, am bătut cu calul, măcar ziceam că vin cu calul aici, dar ia uite ce exact a jucat. Nebunul aici vine și mi-atacă tura, mă destabilizează. M-am cumințit. A venit cu pionul în față, cal la E4 să schimb piesele și să scap de presiune. Dar el nu schimbă. Dacă ar schimba, aș fi foarte, foarte fericit. Foarte fericit, foarte fericit, foarte fericit. Mi-atacă dama, să zicem, dama aici. Și mai departe joc cal aici, îmi deschid nebunul, foarte fericit. Dar el a venit cu dama sus. Foarte bine a jucat băiatul. Nebun C1 în damă, damă B8 cu baterie, ce frumos. Înainte și înapoi mi-a provocat nebunul să nu mai fie pe diagonala asta mare. Am venit cu calul înainte, mai era o situație să vin cu nebunul, să scot nebunul, presiune, vine înapoi calul și era mai bine într-un fel F3 cu egalitate. Hai că mi expiră cronometru, mai deschidem un cronometru de 2 minute maxim. Că după aceea trebuie să fac și outro. Deci,
Mutarea 19, cal B5. Încerc să pătrund. Încerc să pătrund în poziție. Încerc să obțin o poziție stabilă, simplă. Pune presiune pe cal. Mi-atacă calul de câte ori, câte ori, nu vă aud? De 3 ori. De 3 ori și o lapăr de 2 ori. Și mai aduc un apărător. Doar că, doar că regele meu e slab. Și era mai bine dacă includeam asta cu nebun G5 și nebun E7, câștigam un tempo într-un fel. Uh, în fine. Trebuia cică cal C7 aici. Să-i atac dama și să repet poziția. Se duce aici, repetăm, ori vrei remiză, ori joci altceva el. Da, e trist dacă cu albul trebuie să repezi poziția. În fine, mi-a luat calul, am bătut și practic am zis mai devreme că mi-am făcut un pion izolat și o țintă, mi-a făcut o slăbiciune. Și acum foarte instructiv, nu s-a grăbit să mute calul oriunde, a mișcat dama să vină mai aproape. Deci foarte natural a jucat, să vină mai aproape pentru că stătea acolo în colț, nestingerit așa. Nebunul mi l-am pus și eu pe o diagonală bună, măcar să-i iau niște câmpuri. Am împins pionul și este rău ce a făcut. Aici puteam să profit de asta cu 3 mutări de egalitate. Asta puteam să mă duc înapoi egalitate. Asta m-a arătat. Asta e egală poziția. Da, nu mă întrebați de ce, dar aici puteți să mă întrebați de ce. După pionul pe margine, îi atac nebunul, îmi dă un șah, fug. Am analizat un pic și aici mă întorc înapoi cu calul și după aia poate îl plantez. Bat, nebunul sus, plantez calul cu avantaj mic plus pentru alb. Bun, hai repede. Și aici am greșit. Am gafat, am dus tura sus, cal F6, mi-atacă și tura și pionul. Nu mai am cum să salvez pionul, normal că n-am dat. Și aici tura ia la E5, trebuia singura șansă mai era nebunia la E5, să sacrific tura. Și ok, iar mi-a expirat asta, îmi pare rău, dar trebuie să închid videoclipul în scurt timp. Deci asta mai era singura șansă, să îl invit să captureze, asta pleacă din damă și nu știu ce se mai întâmplă mai departe, pot să-i atac nebunul, fuge, asta, da, sau pun nebunul în față, dacă bat, poate vin cu calul aici, nu știu, se mai joacă. N-a suflat arbitru în fluier. Dar aici, după tura, sau măcar puteam să mai încerc, poate să iau tura, nu știu, habar n-am, nu știu dacă e o mutare bună. Da, asta voiam inițial, cred, dar da mă C5 și mi-a nebunul. Câștig o piesă sau trebuie să dau 2 piese pe tură și după aia pierd și pionul și mă bate rău. Bun, în fine, am bătut aici cu tura și o să încep să stau mai rău pentru că după ce a jucat tură de 2 n-am mai pus restul partidei, am scris aici și am pierdut în câteva mutări, un dezastru pentru echipă, Urziceni, ACS Urziceni, și pentru meciul cu Galați, că s-a terminat 3-3, egalitate și trebuia să câștigăm, că aveam niște jucători mai tari pe primele mese, și pentru mine că am pierdut și am lăsat baltă echipa, dar asta este, c'est la vie. N-am cedat imediat pe loc, dar observați că mi-atacă și dama, mi-atacă și nebunul. Nu mai știu dacă am dat dama sau ce am făcut. Mi se pare că am dat nebunul sau nu mai știu ce am jucat. Habar n-am, dar sunt complet pierdut. Dar, în fine, cam asta a fost partida. Lecții de pe ziua de azi. Nu jucați prost, nu pierdeți în 30 de mutări, nu vă ambalați, jucați simplu, nu faceți greșeli, nu faceți 5 greșeli, 4 greșeli, 7 greșeli, 8 greșeli. Mai trebuie un sunet de fundal, nu asta. Așa, asta. Așa. Deci dacă v-a plăcut copiilor, uite, vă mulțumesc și vă apreciez enorm și, din nou, ultima atențiune, cum zice Țancă Uragano, în sfârșit, în fața zecilor și sutelor de fani, s-a întors luptătorul de șah, cel mai electrificant din istoria YouTube-ului românesc și vă mulțumesc și ne vedem mâine cu videoclipul următor. Deja știți ce să faceți dacă v-a plăcut, iar dacă nu v-a plăcut, you can shove it up your candy asses. Căutați videouri de The Rock, eu am fost luptătorul de șah, eu am fost Mihai Venețeanu, ne vedem data viitoare. Mâine fac un live de la ora 12, ziua 12:00, deci mă găsiți pe YouTube și eu o să mă uit la wrestling în continuare și după aia mă bag la culcare. Ne vedem data viitoare. Ciao! Nu știu dacă a rimat sau a fost intenționat. Pa! Asta a fost.